Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu previziunile pentru întreaga săptămână. Să vedem ce evenimente pot apărea și cum le putem noi face să funcționeze în favoarea noastră. Vă rog tare mult să luați de aici doar lucrurile cu care rezonați, ce nu, să lăsați deoparte. Voi vedea cum stăm cu energia pentru fiecare semn astrologic în parte, dar înainte de a începe, ca de fiecare dată, vă mulțumesc tuturor celor care sunteți parte din comunitate pentru mesaje, sprijin și suport. Faptul că apreciați aceste clipuri și că v-ați abonat ajută enorm munca mea aici alături de voi. Iar dacă ești aici pentru prima dată și rezonezi cu mesajele și îți face plăcere să le asculți, au o valoare adăugată în viața ta, te invit să te abonezi și să apreciezi acest clip. Avem o săptămână încărcată, o săptămână profundă, aș putea să-i spun, pentru că a început să se desfășoare o schemă foarte amplă și foarte complexă la nivel de umanitate, dar și la nivel individual. Fix pe evenimentul de lună plină, pentru care am ales să nu fac, și din lipsa timpului, de altfel, o citire separată, dedicată, din Capricorn, s-au întâmplat niște evenimente la nivel mondan destul de importante, mai ales în ceea ce privește situația geopolitică. Pentru cei care nu știți, la nivel geopolitic se întâmplă niște schimbări în Statele Unite, care desigur că influențează și țările unde vă aflați voi. Acele schimbări și acele evenimente au fost anunțate pe luna plină din Capricorn, cea care s-a petrecut la 21 de grade. 21 este numărul arcanei Lumea, care vine cu o încheiere, dar și cu garanția unui început. Ce este foarte important de menționat aici este că fix acum 248 de ani, pe 2 august, deci în câteva zile cum ar veni de la acest eveniment, a început semnarea declarației de independență a statelor din America de Nord față de englezi, ca să înțelegeți voi. Și 248 de ani durează un ciclu plutonian, iar Pluto este planeta transformării, este cel care atunci când intervine, transformă la nivel radical ceea ce atinge. Va fi foarte important să urmărim data de 2 septembrie sau perioada din această toamnă, când cu siguranță vor apărea niște vești șocante sau cel puțin surprinzătoare, care schimbă la 180 de grade, ca să nu spun la 360 de grade, jocul. Și da, știu ce spun matematic vorbind, când spun 360 de grade, mă refer mistic la 0, care înseamnă totul și nimicul, adică la un fel de resetare, nu la propriu, nu intrați în panică și în frică. Vorbesc despre a o lua de la început, pe 0, de la 0, pe curat. De ce sunt importante aceste mișcări? Pentru că sufletul vostru le resimte la nivel de plan subtil și dacă ați avut frâne, provocări, diverse situații cu care v-ați confruntat, aveți acum o oportunitate să o luați și voi de la 0, la oaltă cu întreaga lume. Situația la nivel geopolitic, este în afara sferei noastre de discuție, dar dacă la nivel geopolitic lucrurile nu merg bine, nu vor merge nici relațiile, nici locurile noastre de muncă și așa mai departe. La nivel financiar vom avea ceva interferențe din nou, sau de materie primă, de resurse, de modalități prin care noi ne raportăm la planul fizic, pentru că vor fi întâlniri între Mercur și Uranus în această săptămână, dar cel mai important este faptul că a intrat soarele în Leu. Este în domiciliu, la el acasă. Leul este generozitate, copilărie, iubire, frumos și bucuria de a trăi, dar este deopotrivă și egoism, este deopotrivă și narcisism, este deopotrivă și dramă. Avem planetele din Leu în acest moment, deja pe Mercur, pe Venus și acum și Soarele, iar toate au format rând pe rând o poziție cu Pluton. Vărsătorul, într-o vibrație foarte joasă, să-i spunem așa, ne dă acea categorie de oameni care nu sunt sociabili, sunt complet alienați, se duc către psihoză, să spun așa. În consecință, să aveți grijă la modalitățile în care reacționați voi la lucrurile care se întâmplă pentru voi, începând cu această săptămână și începând din acest moment,
pentru că dacă la nivel de umanitate se încheie un ciclu de 248 de ani, când vine vorba despre schimbat polii de putere, pentru că se va întâmpla acest lucru, se intră pe o altă schemă de joc, asta se poate întâmpla și în viețile noastre, la nivel individual. Opoziția dintre Soare și Pluton poate scoate la suprafață ce avem noi mai rău, întrucât Pluton este guvernatorul Scorpionului. Pluton va întâlni și pe Marte din Gemeni, este co-guvernator și Marte de Scorpion, adică se întâlnește cumva drama și trauma, posibil să se recreeze situații prin care voi acum să faceți diferit lucrurile, să analizați mai mult, să gândiți diferit, să vă transformați, să puneți odată și pentru totdeauna deoparte niște lucruri, să le finalizați complet pentru că realmente nu mai sunt de actualitate, nu mai merg, chiar dacă nu observăm acest lucru, sau să vindecăm odată și pentru totdeauna ce este de vindecat, pentru că altminteri, când rana devine prea adâncă, este inevitabilă durerea. Alegerea, sigur că aparține fiecăruia dintre voi, fiecăruia dintre noi. Este o săptămână care te poate împuternici, să prinzi aripi, să fii așa cum de mult nu ai mai fost de bine, dar este și o săptămână în care s-ar putea să simți că ți retrăiești copilăria, într-o formă sau alta, să simți că se activează neputința, tocmai pentru ca tu să te mai testezi pe tine odată, să vezi cât de puternic ești, de fapt. Toate aceste tranzite actuale vă pot influența în funcție de gradele la care voi aveți planetele în harta voastră natală. Unii oameni simt mai puternic tranzitele, alții nu. Este de înțeles. Poate de aceea unii rezonați mai puțin, alții mai mult cu informațiile. Va intra și Mercur în Fecioară, la el acasă în domiciliu, deci avem două planete care se întorc acasă, un fel de întoarcere a fiului risipitor, dar este la propriu, pentru că ajungem acasă unde trebuie să fim disciplinați, unde trebuie să avem mintea limpede, suntem mai organizați, mai eficienți, mai productivi ca de obicei, mai ales că luna august va fi pentru a ne face planul. Este cumva sunetul goarnei, sunetul cornului, este cumva chemarea la bază a sufletului. Când vine vorba despre viețile noastre, ne trezește la realitate. Vom vedea în aceste vremuri interesante ce se mai poate întâmpla. Depinde, sigur că da, de lucrurile de care sunteți voi interesați. Doar că, din punctul meu de vedere, lucrurile în jurul nostru se prăbușesc din ce în ce mai tare din vina oamenilor. Să vedem pentru berbec. Să fii mândru de tine însuți, perfect și just, mesajul cu acuratețe de 100%, întrucât voi aveți leul pe casa a 5-a, adică organic, așa cum trebuie să fie. Leul reprezintă mândrie, dar o mândrie bine meritată, care ține de stima ta de sine. Ai cu ce să te mândrești în această săptămână, trebuie să devii conștient de talentele tale, de importanța ta în această lume, în planul cosmic, pentru că nu te-ai născut degeaba. În acest moment istoric al omenirii nimeni nu este întâmplător pe aici, atât că oamenii nu știu, nu-și dau seama sau nu vor să afle pentru că doare. Ai de ce să fii mândru, ai de ce să fii bucuros. În această săptămână ți se întâmplă ceva, pornește ceva, un proiect, o relație, o discuție care ți încântă sufletul, ceva se schimbă sau pur și simplu îți merge bine, te simți mai bine. Și aici avem ce frumos, tot casa a 5-a. Fă-o pentru tine. Asta este o săptămână în care berbecul trebuie să aibă grijă de sine. Și atât. Orice vine din exterior este zarvă, este oboseală. Mesajul pentru tine, dragă berbec, este că ai acest prilej fantastic și fabulos să lucrezi la lucruri care implică resursele tale, relația ta de iubire, lucrurile pe care pui tu preț, relația cu ai tăi copii, ce vrei tu de la viață și stima de sine. În această săptămână, sub acest context astrologic, ai o ocazie formidabilă să ții cont de tine. Leul și Vărsătorul sunt în opoziție. Ce vreau eu, ce vor ceilalți, pe voi la nivel de
prieteni, de activitate socială, de planuri de viitor, vă poate zgudui puțin energia momentului, să vă recreați un cadru potrivit, un cadru sigur în care să vă dezvoltați. Pot fi surprize în zona relațiilor de iubire, pot fi bani pe care să îi câștigați, pot fi chestiuni care vă ajută acum. Sunt chestiuni benefice, sunt lucruri benefice, acolo unde ați fost frânați anterior, acum se deschid porțile larg. Dar poate fi și o săptămână de genul scapă cine poate. Depinde de cum priviți voi energia. Energia sau lucrurile? Este o săptămână pentru curaj și aveți roata destinului, mai ales pentru cei care nu mai credeți în șansa voastră. Aveți o șansă, aveți șansa. Este o perioadă plină de oportunități pentru ca voi să începeți orice lucru nou. Lucruri noi, să fiți mai serioși, să fiți mai ancorați în propria voastră viață și să faceți lucrurile pe care vi le doriți, voi și sufletul vostru, fără să vă uitați la ceilalți. În această perioadă, berbecului va fi bine dacă se pune pe primul plan, sigur că da, într-o armonie cu legile universale, nu intrând în conflict cu ceilalți. Avem numărul 41, poate fi în oglindă 14, semnul taurului, poate rezonați cu acest lucru, pot fi implicate aici, desigur, și semnele din opoziție, respectiv scorpionul, poate fi vorba despre diete pe care le țineți și acesta este un moment bun să începeți o dietă pentru că veți vedea că puteți pierde kilograme, poate fi numărul 5. Un lucru care poate deveni foarte stabil pentru că am vorbit în introducere cum stau lucrurile, începe un ciclu de viață din care faceți și voi parte la nivel de umanitate foarte important, prin care acum se dă startul. Până în luna septembrie aveți de lucru cu voi și a venit ora la semnalul următor, care este lucrul de care vrei să te ocupi tu, dragă suflet. Vă mulțumesc tuturor, aveți șanse, lucruri efectiv neașteptate, surprize plăcute pentru voi. Vă mulțumesc tuturor, să fiți bine sănătoși, merg către Taur. Să vedem care este mesajul pentru Taur. Voi să fiți atenți la lucrurile care țin de partea financiară, legate de casa voastră. Și aici avem semnul Gemenilor, să îți limpezești mintea. Poate ești obosit, poate ai provocări la nivel de comunicare cu cineva, comunicarea ți este îngreunată din diverse cauze. Poate fi vorba despre studii sau despre faptul că ai rămas în urmă și trebuie să te mai actualizezi cu ceea ce se întâmplă în această lume largă sau să te specializezi cu ceva anume pentru a putea fi autentic, pentru că te va ataca cu ghilimelele de rigoare Pluto. Este doar un exemplu. Și aici avem justiția, vine justiția, numărul 27. Uite, casa a noua și casa a treia, axa cunoașterii, deții niște informații, trebuie să te informezi, vrei să te întorci la niște studii sau este o schimbare foarte puternică care urmează să fie predominantă la nivel de gânduri în mintea ta. Te gândești la niște lucruri și vrei să știi ce să faci, poți afla răspunsul, poți câștiga un proces, pot fi niște lucruri legate de procese, de lege, chestiuni legale, să declari niște bani, niște acte, pot fi drumuri la notar pe care să le faci, desigur că poți reuși ceea ce ți-ai propus. Poate fi comunicarea cu cineva, pot fi niște bani și niște parteneriate. Dacă cineva ți-a greșit în această zonă financiară, acest cadru, context astral te ajută să lămurești situația, să îți recuperezi dauna în cazul în care vorbim despre o daună, despre ceva ce te-a dezavantajat. Avem steaua. Vei găsi soluții optime, soluții fantastice la lucrurile pe care ți le-ai dorit. Poate fi o moștenire, un contract pentru casă, poate fi un copil
o sarcină, o naștere, ceva ce are legătură cu această zonă a nașterii, ceva legat de o karmă de familie și de neam, care poate apărea în discuție acum. Să te simți ca în copilărie. Sunt lucruri care se anunță a fi rezolvabile. Te poți vindeca de ceva și soluțiile sunt aici pentru tine, trebuie doar tu să vrei să rezolvi. Mai este aici o concluzie foarte bună care ține de relația de iubire cu cineva. Te convingi de o situație și îți doresc mult noroc. Merg către Gemeni, să aveți o săptămână minunată. Pentru Gemeni, avem semnul racului. Ce interesant! La Berbec mi-a apărut Taurul la Taur, mi-au apărut Gemenii la Gemeni, mi-a apărut racul. Foarte interesant. Să încerci să treci peste orice stare de frică și de nesiguranță. Și avem semnul racului. Pentru voi, dragii mei, Gemeni, pot fi chestiuni legate de bani. Pot apărea discuții legate de bani sau puteți încasa bani în această săptămână. Pot fi chestiuni legate de familie, despre familie, să scapi de o teamă, de ce îți este ție cel mai frică. Ai o teamă sau ai o traumă, o dramă care se tot recrează din familia ta, din familia din care te-ai născut, pe care o ții după tine acum în viața ta de adult și ai transferat-o inconștient în viața ta din familia pe care ți-ai creat-o ca adult, în cazul în care ai o familie. Este un apogeu, este un moment în care să spargi un ghinion, să treci peste o barieră pe care o ai acolo. Numărul 37 și avem aici sfârșitul este inevitabil. Treci la următoarea etapă, dar trebuie să realizezi care este cea mai mare frică a ta. Să depășești o frică mare pe care o ai. Pot fi situații care să te facă să te temi, pot fi situații care apar în mod recurent, care te activează de fiecare dată la fel. Unde pici tu cel mai tare? În teamă, în frică, în dubiu. Poate fi vorba despre aflarea unor vești, unde ai stat cu sufletul la gură până acum, ți se limpezește mintea, pentru că altceva începe. Luna este guvernatoarea racului, scapi de o frică sau aici este vorba despre o energie feminină, despre a iubi. Uite, te gândești la cineva sau are legătură cu relația ta de iubire, dacă ești într-o relație de cuplu, în relații, la voi trebuie vindecat ceva. Pot fi chestiuni care au legătură și cu comunicarea în relații, cu niște parteneriate la locul de muncă, contracte pe care le aveți de semnat, pe care le-ați tot amânat sau care au tot fost blocate până acum și reușiți acele lucruri. Poți primi niște laude, sigur că da. Treci, scapi de un mare stres. Te vei bucura, ai asul de cupe, poți cunoaște pe cineva în cazul în care ești singur sau singură. Aici este vindecarea sufletului, pot apărea situații, pot apărea aliați, energii feminine sau mama care să te ajute în această săptămână sau poate trebuie să revizuiești puțin relația cu mama pentru că în permanență te-ai raportat la ceva din copilăria ta fără să-ți dai seama. Este o săptămână bună de vindecare, de conștientizare, de împlinire și de reușită. Îți mulțumesc tare mult. Merg către următorul semn. Pentru rac, să vedem ce ne spune această energie. Luna plină. Luna plină în balanță. În balanță în acest moment avem în tranzit nodul sud karmic, modalitatea care ne este nouă la îndemână, să manifestăm energia, mai ales la nivel de relații, și pe Lilith, care este o energie puternică, este o energie sălbatică, este o energie primă. Este latura noastră întunecată sau bestia din noi. Ceva la nivel de relații se schimbă, ajunge la un apogeu. Trage o linie în această săptămână, poate fi la nivel de contracte sau în relația cu cineva anume, nu doar relația de iubire. Orice fel de relații, ai o conștientizare când vine vorba despre relațiile tale,
ești într-un dezechilibru și energia îți sugerează să-ți găsești echilibrul. Iar aici avem o pană, numărul 26, și să te gândești bine înainte de a judeca. Fie ai fost aspru judecat până acum, fie ai judecat tu greșit într-un anume moment din viața ta, fie ai un regret care vizează relațiile tale, regrezi pe cineva sau cineva te regretă pe tine. Aici este la nivel de relații un mare hop pe care îl poți trece, o mare durere sau un regret pe care trebuie să le nimini în această perioadă sau în următoarea perioadă. Vor apărea niște situații care îți vor aminti de ceva anume și să mergi mai departe cu viața ta, pentru că asta îți aduce vindecare. Atenția ta poate fi în această săptămână direcționată mai mult ca oricând către bani, către serviciu, către locul de muncă, colegii tăi, sănătatea, echilibru între casă și locul de muncă, către relația cu ceilalți, către colegii de serviciu. Unii dintre ei pot să fie și prietenii tăi, către ceva ce s-a încheiat acum ceva timp și cu toate astea este totuși prezent în mintea ta un eveniment. Judecata din nou poate fi vorba despre o împăcare, despre o concluzie, despre o alinare, despre o remediere de situație și la locul de muncă, și în relație, și în casă, despre o conștientizare profundă care are legătură cu relațiile tale sau cu relația ta și despre o declarație de iubire sau despre a te simți eliberat, despre a te simți bine în propria ta piele. Ceva în viața ta se schimbă și energia acestei săptămâni va genera această schimbare la care tu te poți alinia foarte ușor. Îți poate fi foarte ușor de acum înainte să vezi cu mai multă claritate ce faci bine, unde greșești, pentru că toți greșim, astfel încât să îți găsești un echilibru. Se echilibrează ceva. Partenerii voștri de viață vor fi mai liniștiți. Vezi cumva, este o săptămână de liniște, este o săptămână în care poate pleci în vacanță, este o săptămână în care poate decizi să te relaxezi și să uiți de problemele pe care le ai. Apar noutăți în viața ta care te bucură. Îți bucură sufletul, îți bucură și mintea. Este tare bună energia pentru tine. Mulțumesc frumos, merg către următorul semn. Pentru Leu, voi, dragii mei, veți avea o săptămână intensă, dar bună, dacă sunteți atenți la gestionarea lucrurilor. A apărut Capricornul, fix povestea de la început, deci pentru voi este foarte importantă această perioadă pentru că, în mod evident și în mod direct, deschide un nou ciclu foarte important de viață pentru voi și generațiile următoare. Luna plină în Capricorn, care tocmai s-a încheiat, începe ceva nou pentru voi fără echivoc, sau aveți această abilitate acum, capacitate acum, prin liberul vostru arbitru, desigur, pentru că nu ne pică nimic din cer, să o luați de la început, să vă eliberați de ceva vechi, de ceva ce v-a ținut, prinși într-un loc unde nu vă mai este bine. Și numărul 5, stelele, atâtea posibilități. Și mesajul pentru voi este unul absolut fabulos. Poți să manifesti orice dorință. Trebuie în această perioadă să fii foarte atent la lucrurile pe care ți le dorești, pentru că ceea ce începe pentru tine acum se întrevede a fi o perioadă foarte stabilă, o perioadă prosperă, sau cel puțin o perioadă în care tu vei avea acces la șanse și la oportunități, la un loc de muncă stabil, la o promovare, la maturitate, ceva se maturizează, la oameni care îți sunt asemenea vibrațional, la povești frumoase de iubire, la prosperitate. Dar Capricornul spune matur, organizat, disciplinat, perseverent. Atenție la dramă, atenție la așteptările pe care noi în general le avem de la ceilalți. Energia din acest moment vă îndeamnă sau vă ajută să nu mai aveți niciun fel de așteptare, ci să vă faceți voi, să vă
Creați voi, practic, singuri oportunitățile. Și nebunul, exact cum am spus în intro, este o perioadă pentru cei care au un marcaj puternic pe leu, dar preponderent pentru cei cu ascendent și soare în leu. Poate fi și pentru cei cu luna, dar mai puțin. Deși, dacă ne raportăm la nivel de subconștient, poate fi. Este o perioadă incredibil de bună în care vă puteți transforma total viața voastră de dinainte de aceste evenimente pe care le-am menționat, să fie doar un vis. 8 de monede. Începe ceva nou pentru voi și la nivel financiar și la nivel de viață aici în planul terestru. Poate ține de intimitate, de relația cu partenerul de viață, de vindecare, transformare, regenerare. Poate ține de încheierea unor provocări la nivel de bani, la nivel de finanțe, banii partenerului, resursele împărtășite, poate fi un partaj, poate fi ceva legat de relația cu ai voștri copii. Ceva începe. Acesta este Black Beauty și Black Beauty, știți că era pe vremuri un film, era și un prieten de nădejde, era și cel mai iute, cal. Voi, cumva, vă clădiți în această perioadă singuri. Norocul este un simbol al abundenței potcoava la care voi lucrați. Voi singuri vă faceți norocul. Asta spune energia. Concentrați-vă în această perioadă și fiți maturi, serioși și responsabili. Asumați-vă viața voastră pentru că începe ceva extraordinar de bun pentru voi. În primul rând trebuie să vă recăpătați încrederea, iar aici nebunul are la picioarele sale semnul Scorpionului și deasupra semnul Taurului, axa fizică-metafizică. Trebuie să am încredere în mine, în sufletul meu, planul eteric, pentru că pot avea parte de o viață frumoasă. Taurul, stima de sine, pot iubi, mai pot fi iubit. Convingerile mele îmi definesc realitatea. Uite câte oportunități aveți. Pentru voi este foarte importantă și această săptămână și toată luna august și întoarcerea lui Pluton în Capricorn. Foarte importantă. Veți vedea, cei care aveți planete și se întâmplă tranzitele la gradele la care aveți voi planetele, veți resimți din plin aceste schimbări. Astrologia merge ceas. Poate aveți de-a face cu un Capricorn sau poate trebuie să vă schimbați perspectiva complet despre viață. Capricornul înseamnă tradițional și vechi, iar Pluton acum în Vărsător vă arată ceva nou și trebuie să vă urcați în barca asta care vă poartă către nou. Altminteri rămâneți blocați aici. Vă mulțumesc tuturor. Să aveți o săptămână minunată, să ne reauzim cu bine, merg către următorul semn. Pentru Fecioară, a apărut semnul Scorpionului. Să te eliberezi de blocaje. Guvernatorul Scorpionului care face opoziție cu Soarele. Să încetezi să te autosabotezi, să încetezi să crezi că nu poți. Să-ți crești stima de sine. Este o perioadă foarte bună prin care poți vedea rezultate concrete la munca ta, la ideile pe care le ai, să-ți folosești din plin creativitatea pentru că vei fi apreciat. Pasărea Phoenix, ia uite, Scorpionul, numărul 9, credința ta te poartă pe meleaguri îndepărtate, poți atinge împlinirea, poți atinge desăvârșirea, poți vedea magia că se întâmplă în viața ta. Și mesajul este ce îi spune dacă ai trăi fericit până la adânci bătrâneți sau până la sfârșitul zilelor tale, să spunem. O poveste, un bazm. Numărul 9 este casa lui Jupiter. 9 este o închidere, o finalitate. Încearcă să îți înțelegi rănile, să ierți și să mergi mai departe pentru că se încheie ceva puternic pentru tine și altceva și mai puternic începe. Ești la un final de capitol, un final de ciclu. Sigur că poate rămâne totul neschimbat dacă tu nu vezi aceste lucruri. Ține doar de tine.
Avem 5 de spade. Era întors, e foarte adevărat. Și magicianul, erau toate întoarse. A venit momentul să nu mai compromiți ceva, să treci peste discuțiile mentale pe care le ai tu cu tine, peste vocea aia din mintea ta, din capul tău, care te autosabotează și îți spune că tu nu poți. A venit momentul să ieși dintr-un conflict pe care îl poți încheia tu, chiar tu. Tu ești cel care depășește aceste lucruri. Decizia ți aparține. Poți avea parte de ceea ce îți dorești, dacă tu crezi în asta. Intervine aici cineva pentru tine, foarte influent, foarte puternic, poți primi ajutor de la cineva în această perioadă pentru a începe niște lucruri noi. Are legătură cu casa a 5-a și cu copiii, sigur că da, unde poate ți-a fost blocată creativitatea. Mai încearcă o dată, încearcă să deslușești acest mister, încearcă să-ți vindești rănile copilăriei, pentru că situația pentru tine se schimbă și se transformă. Și uite, mai iau pentru voi o carte, a apărut un rege de bâte, curaj și pajul de bâte. A venit momentul să îndrăznești să visezi, aștepți niște vești, aștepți cu sufletul la gură o rezolvare, pot fi niște chestiuni legate de acte pe care le soluționezi, ceva ce poate ți-ai dori să faci din copilărie sau o poți lua de la început cu încredere, indiferent de vârstă. Nu contează vârsta aici în poveste. Tu poți face lucrurile astea să se întâmple, pot fi chestiuni medicale, pot fi chestiuni de intervenție, pot fi chestiuni de lucru scorpionic, taxe, impozite, chestiuni financiare, poți achita o datorie, te transformi. Asta este o săptămână în care să-ți pui planurile în funcțiune, să îndrăznești să visezi și să vezi că doar tu poți face ceva pentru tine. Mai este și o săptămână în care poți primi niște vești, s-ar putea să nu-ți pese sau să nu fie atât de intense sau atât de potrivite sau precum tu ți-ai dorit și este în regulă pentru că vei ști ce să faci, care este următorul pas. Mulțumesc tare mult, merg către următorul semn. Pentru balanță, ce ne spune energia? Să intri pe frecvența divinității, luna nouă din Pești, să îndrăznești să visezi, să fii conștient de faptul că ai acces la lucrurile pe care alții nu le pot vedea. Este clar viziune. Semnul Peștilor, poate aveți de-a face cu cineva care are legătură cu semnul Peștilor. Poate fi vorba despre ceva legat de sănătate, despre o vindecare, poate fi vorba despre ieșirea din izolare, a te simți mai liber acum să te miști, poate fi vorba despre bani care se regenerează, încep să se aranjeze lucrurile pentru tine, sau este pur și simplu o săptămână foarte spirituală prin care tu poți acum, prin puterea gândului tău, să dai startul unor lucruri formidabile pentru tine. Avem numărul 30, dacă nu mă înșel, asta este săptămâna 30 din calendar, cuvântul castel și este timpul să te vindeci acum, nu să intri în război. Nu intrăm în război, nu vă temeți. Este o săptămână foarte importantă, așa cum am spus, pentru că aceste tranzite sunt interconectate și au un impact de generație. Noi nu suferim acum degeaba pentru viețile noastre, noi tot suferim și din cauza evenimentelor de mult apuse, transgenerațional, așa. Aici este o săptămână în care ceva nou se poate naște și pornește totul de la încredere. Încredere că pot, încredere că merit, încredere că reușesc. Asta este pentru balanță, o săptămână în care să începeți să credeți că reușiți și că o puteți lua de la început. Scapi de un conflict, te eliberezi de ceva sau depui armele. Trebuie să accepti o situație care aduce de la sine vindecare. Soarele, planuri noi de viitor. Viitorul tău strălucește. Poți face niște lucruri absolut uluitoare. Uite, se schimbă o situație pentru tine, moartea. Sunteți sub arcane majore, sunteți sub o influență puternică. De ce spun asta? Și este foarte important. Soarele este în Leu și Pluton în Vărsător și sunt în opoziție. Dar uite ce ți aduce ție această opoziție. Alianță,
putere foarte multă să te transformi, să treci peste o chestie care te-a lovit direct sub centură, lucruri care te-au stresat toată viața, durerea ta transgenerațională strămoșească, ceva ce te-a deranjat încă de mic, poți conștientiza niște lucruri foarte, foarte profunde, poți trece peste un mare impas, poți depăși o mare piedică, poți avea parte de o mare soluție. Și când spun mare, mare este uriașă. La orice nivel, în orice domeniu, dragoste, iubire, relații, bani, carieră, medicină, sănătate, îți reconstruiești castelul, te poți muta cu domiciliul, poți face practic ceea ce vrei tu. Dar trebuie să crezi și nu doar afirmativ sau așa mental, nu, tot eul tău, tot corpul tău să vibreze la unison. Cred că pot și se întâmplă. Poate fi o sarcină aici, o veste, o împăcare cu cineva, o mare bucurie, care începe cu această săptămână și culminează în septembrie. Pornești de la început, mai apare ceva nou în viața ta. Mulțumesc tare mult, merg către următorul semn. Scorpion, să vedem ce face Pluton acolo pentru voi. Semnul peștilor, onorează-ți sentimentele. Cum te simți tu în raport cu ceilalți? Este o săptămână prin care pentru voi energia se poate schimba de la zi la zi. În relațiile voastre, prin raport cu ceilalți, puteți vedea în această perioadă schimbări majore. Când vine vorba despre ceilalți și despre modalitatea în care vă văd ei și vă percep ei pe voi. Aveți acces la o octavă superioară când vine vorba despre frecvențele acestea mai înalte. Poți fi onorat în această perioadă, poți primi laude, poți primi niște beneficii, niște, nu știu, diplome, bani, merite, bonusuri. Poți întotdeauna să rescrii povestea. Cineva s-ar putea să te judece sau să dea vina pe tine, acolo unde tu te-ai crezut vinovat. Este vorba despre vina aici la voi, numărul 38. Încă din copilărie ai purtat asupra ta o vină care, în relațiile pe care le-ai avut cu absolut toată lumea pe care ai întâlnit-o tu în această viață, relațiile de orice natură, tu te-ai simțit cumva vinovat mereu sau poate ai avut un anume fel de a fi, un fel de scut pentru a nu fi judecat sau pentru a te apăra de această credință că tu ești de vină. Poți rescrie o poveste. Avem aici o scoică și este o scoică spirală și este sunetul mării. Uite, se schimbă vibrația pentru tine și ai o lună nouă aici și un număr 11. Se schimbă ceva în viitorul tău. Îți poți schimba viitorul. Ceea ce ai tu acum poate dispărea și poți avea o viață absolut fabuloasă. Trebuie doar să crezi. Și avem în altul preot, ceva foarte stabil și magicianul, incredibil. Ție Pluton îți aduce în această perioadă energia leului, dar nu ți-o aduce așa la nivel eretic și orgolios, ci din contră ți-o aduce la nivel foarte stabil. Ceva din ceea ce poate începe pentru tine acum este foarte stabil. Sau a venit vremea să faci ceva pentru tine, pentru că meriți și poți avea o casă, poți avea o relație, poți reuși ceva în legătură cu autoritățile cu care ai tu treabă în această perioadă. Este un curcubeu, sunt vești bune pe care le afli, ceva devine posibil pentru tine și este extraordinar de bine așa. Ceva la care ai lucrat. Dacă ai un conflict, dacă cineva te-a vorbit de rău, descoperi și poți rectifica acele lucruri. Și eremitul, numai arcane majore. Trebuie doar să știi ce vrei. În această perioadă, Scorpionul își poate da seama de foarte multe lucruri și se poate vindeca. Te poți vindeca dacă hotărăști asta, dacă vrei. Dacă tu vrei, viața ta de acum înainte se poate schimba la 180 de grade. Dacă te uiți la tine peste un an, din acest moment prezent, îți vei părea din altă viață. Este o mare vindecare și o mare putere să o iei de la început sau să schimbi ceva. Acum, în viața ta, până și un robinet.
lucrurile se transformă dacă tu le lași să se întâmple și faci ceva pentru tine. Poți vorbi cu cineva sau o discuție cu cineva cu care poate ai fost căsătorit sau într-o relație stabilă în această perioadă. S-ar putea să te supere, dar s-ar putea să te și motiveze să-ți schimbi viața. Ai o motivație, apare o motivație să faci o schimbare profundă și majoră în viața ta. Mulțumesc tare mult! Merg către următorul semn, să aveți o săptămână minunată. Pentru Săgetător, ce aduce această săptămână? Semnul Berbecului, luna nouă în Berbec. Vorba populară, dă-i bătaie, tot înainte. Ce mai aștepți? Sigur că poți. Ai un început, planuri noi. Da, poți să faci ceva. Te gândești la niște lucruri pentru care îți trebuie curaj. Poți să le faci. Nu te teme. Ai energie, ai susținere și sigur că vei reuși. Și turnul. Deconectează-te și relaxează-te puțin. Casa a treia. La nivel de rutină, în zona lucrurilor pe care le faci tu în mod normal, în mod recurent, s-ar putea să ai niște blocaje, să nu ai timp să-ți îmbunătățești viața, pentru că te ocupi de aceleași lucruri în fiecare zi. Este vorba și despre o schimbare de dietă aici, este vorba și despre curiozitatea copilului. Ești curios să afli ceva? Întreabă. Vrei să vezi dacă? Fă-o. Exact așa îți spune această săptămână. Vrei să vezi cum este ceva anume? Încearcă. 7 de cupe. Pentru că, uite, ești prins într-o... Și regina de cupe. Ești într-o perioadă în care nu știi ce să faci. Ai multe alternative și multe posibilități. Va fi fix alegerea ta dacă le încerci pe toate, pentru că poți traversa diverse situații, unele plăcute, altele neplăcute, sau poate asta spune săptămâna asta, că s-ar putea să treci prin multe, dar până la urmă îți vei găsi locul și vei ști ce ai de făcut. Regina de cupe aici vine cu chestiuni pentru suflet. Trebuie să te orientezi puțin pe sufletul tău. Tu poate vrei să faci multe lucruri deodată, dar ai nevoie de o mică pauză. Nu știi dacă cineva te iubește. Întreabă. Și faetonul. Mergi înainte. Înapoi nu mai ai cum. Trebuie să depășești o perioadă de confuzie. Trebuie să te lămurești într-o privință și toate șansele sunt să o faci. Ești aici prins puțin într-o stare de visare. Mai există o soluție. Cineva visează cu ochii deschiși la tine. Ai în preajma ta un admirator secret, pe cineva care te place și s-ar putea în această săptămână să prindă curaj să-ți spună asta. Sau tu, dacă placi pe cineva și placi în secret, îți poți dezvălui sentimentele, pentru că altfel rămâi aici blocat și lucrurile pot merge sud, nord, depinde de situație. Este, uite, o șansă, roata destinului, 3 și 7. Să rescrii ceva, să pornești ceva, ai o șansă. Săptămâna asta pentru tine este cu șanse. Șansa să te lămurești, șansa să faci ceva, șansa să obții ceea ce îți dorești și să treci dincolo de etapa asta de analiză și de dubii, de confuzie. Asta este o săptămână care îți aduce claritate într-un anume demers sau în ceva ce tu ți-ai pus acum energia, munca, atenția și toată forța ta vitală. Sunt și niște vești. Dacă vrei să-ți achiziționezi o mașină sau orice ai vrea tu să faci, încearcă să ieși puțin din poveste, să-ți iei o mică pauză, să mai faci și alte lucruri pe lângă, pentru că vei vedea mai obiectiv după situația în care te regăsești sau răspunsul pe care îl cauți. Mulțumesc tare mult! Merg către următorul semn. Pentru Capricorn, avem arhetipul Fecioarei, luna nouă în Fecioară, și să ai încredere că totul va fi bine. Voi ați fost zguduiți de energia plutoniană atâta timp, veți mai avea o mică interacțiune cu Pluton în septembrie pe 2,
când trebuie să faceți curățenie. De acum și până în septembrie, voi trebuie să faceți curățenie generală la nivel de gânduri, de tipare, de credințe. Dar trebuie să aveți încredere că n-a fost degeaba, că totul are un sens mare și bun. Și uite, ca și la Scorpion, poate aveți legătură cu un Scorpion, aveți numărul 38, 11, alegerea este de partea voastră, sau mai corect spus, alegerea va aparține. Poți în permanență să rescrii istoria, mai puteți încerca, dar pe curat. Ceva, puteți relua ceva, dar de această dată mai clar, mai organizat. Sau aici răspunsul este critica. A existat critică și are un sens povestea, nu știu în ce ați fost implicați fiecare dintre voi, dar puteți reface, puteți curăța o energie veche, o energie joasă, vă puteți cere scuze, cineva își cere scuze de la voi, se poate remedia o situație stresantă, puteți elibera ceva foarte toxic. Aveți lumea. Pluto și luna aceasta plină din Capricorn pentru voi a însemnat mare lucru, mult, ceva se încheie și trebuie să se încheie și o veți lua de la început într-o anume zonă din viața voastră, negreșit, și veți avea o alegere de făcut. Sau unii dintre voi cântăriți acum, vă pare rău de ceva anume, din trecutul vostru, din viața voastră, veți avea ocazia să reluați, veți mai avea o șansă sau puteți avea o șansă să faceți ceva. În cazul în care vă îndoiți de șansa voastră, ea există, ține doar de voi. Aveți competiție? Sigur că da, sau trebuie să lăsați garda jos și să vă lăsați surprinși de univers. Sunt fix 5 săptămâni aici în care, uite, pe energia Soarelui, Pluto va face curățenie, vă arată în această perioadă cam cum vor sta lucrurile pentru voi în următorii 20 de ani, cu ce energie vine această lume nouă în care toți intrăm și dacă nu vă place, ce aveți de făcut începând cu 2 septembrie pentru a remedia lucrurile, astfel încât să o luați de la început, să porniți pe curat când Pluto se întoarce înapoi în Vărsător. Este o schemă inteligentă pe care o fac planetele și frecvențele astea de care suntem înconjurați. Noi chiar suntem importanți și chiar, uite, voi veți avea aici superputere să regenerați ceva, să reluați ceva și să încheiați o dată și pentru totdeauna un lucru care vă doare. Pe de altă parte, sunteți pe o listă scurtă. Dacă aveți de dat vreun interviu, nu vă pierdeți încrederea, pentru că mai aveți un pic. Sunt șanse de 50-50%, spre exemplu. 5 săptămâni și lucrurile se stabilizează. Exact asta spun cărțile aici pentru voi. Începe ceva pentru care, dacă vă teme, vi se manifestă temerea. Dacă aveți încredere în voi că reușiți, vi se manifestă dorința. Obțineți ceea ce vă doriți. Eu vă mulțumesc tare mult. Merg către următorul semn. Vărsător. Voi îl veți avea pe Pluto acolo și în opoziție. Uite, aveți semnul peștilor aici, o lună nouă în pești. Ceva legat de credința voastră. Soarele. Voi veți fi în opoziție cu soarele, cu încrederea, cu generozitatea, cu iubirea, cu copilăria și copiii. Săgetătorul. Să fii recunoscător, să fii bucuros cu ceea ce ai. Și Săgetătorul spune, din micile bucurii, micul devine mare, imposibilul devine posibil. Puțin câte puțin se face mult. Ceva de genul acesta. În această perioadă puteți puțin câte puțin să ajungeți la lucrurile pe care vi le doriți. Din aproape în aproape veți rezolva niște lucruri foarte importante. Tot din aproape în aproape trebuie să rezolvați niște lucruri care ard, care nu mai suportă amânare. Și aici spune mesajul următor. Fii prioritatea ta numărul 1 și numărul iubirii universale. Fii prioritatea ta numărul 1. Sau în perioada ce urmează trebuie să
ai o listă de priorități care au legătură cu lucrurile pe care ți le dorești, pentru că doar așa poți manifesta. Dacă vrei totul deodată, s-ar putea să-ți risipești energia vitală și să fii nemulțumit de lucrurile pe care le obții, să nu vezi niciun rezultat concret. Din aproape în aproape vei rezolva lucrurile. Luna, îți este teamă de ceva, e și soarele, yin și yang, electric și magnetic, zi lumină. Nu-ți pierde încrederea și evită în această perioadă extremismul. Dacă nu-i ca mine, nu se întâmplă, sau rece-cald. Încearcă să găsești o cale de mijloc și să te adaptezi. Pentru Vărsător, această perioadă, până Pluto se întoarce din nou în Capricorn pentru o scurtă vreme, în retrogradare, este recomandat să ia lucrurile din aproape în aproape până învață să lucreze cu energia plutoniană, pentru că rând pe rând vei găsi soluții. De la zi la zi, dacă ești recunoscător și mulțumit cu ceea ce ai, vei avansa din ce în ce mai tare. Vei vedea că îți găsești locul, jumătatea, perechea potrivită sau soluția optimă la lucrurile care te stresează pe tine atât de mult acum. Ai o frică din copilărie, poți învinge o rană din copilărie, poți vindeca ceva legal care ți-a fost transmis legal, poți rezolva ceva ce ți-a fost transmis legal, poți primi o moștenire. Din nou Luna are legătură cu mama sau cu o energie feminină, sau cu faptul că trebuie să te conectezi la emoțiile tale din ce în ce mai mult. Mai iau o carte, că pentru voi e important, uite, și Scorpionul, Pluton. Trebuie să te conectezi la emoțiile tale, indiferent că ești bărbat sau femeie. Aici vorbim despre energie masculină și feminină. Să știi când să primești și să știi când să dai. Asta spune mesajul pentru voi. În zilele ce urmează, învață să dai și să primești. Întotdeauna vei primi ceea ce vei da. Este important să ai încredere că din aproape în aproape lucrurile se soluționează pentru tine. Dacă tu ești mulțumit, ești recunoscător pentru faptul că ești sănătos, să spunem, sau că ai cât de puțin, vei vedea că din ce în ce mai mult vei avea. Exact asta este săptămâna pentru tine. Îți mulțumesc tare mult, merg către următorul semn. Pentru pești, ce aduce această săptămână? Leul, pentru voi, dragii mei, această săptămână aduce scânteia, aduce lumina, aduce intenția, voința, determinarea să faceți niște lucruri, aduce bucurie. Este o săptămână ușoară, voi l-aveți pe Saturn acolo, care este guvernatorul Capricornului, că tot am avut luna aceea plină, foarte importantă. Este ca și când ați primit un cec în alb în această perioadă de la Saturn. Vă lasă puțin în pace să construiți, începeți ceva care va da rezultate cât de repede, cât de curând. Și avem biblioteca și să-ți iei controlul asupra poveștii de viață. Saturn asta spune, maturizează-te, responsabilizează-te, asumă-ți responsabilitatea asupra propriei tale vieți, pentru că nu mai ești un copil și pentru că poți fi iubit, pentru că te poți bucura de viață și de rezultate concrete în viața ta, oricât de ciudat ar părea totul acum. 6 de monede, 6 de spade. Este numărul armoniei 6. Cât de-aia primești și vei rezolva tot ceea ce îți propui. Este o săptămână prin care găsești soluții, prin care rezolvi ceea ce îți propui din aproape în aproape. Este o săptămână în care dacă vrei să rezolvi ceva, trebuie să depui un efort. Nu este un efort mare, trebuie să faci tu ceva pentru tine pentru a obține lucrurile pe care ți le dorești. Și în alta preoteasă, să nu aștepți ajutor din partea nimănui, să te bazezi doar pe tine, pe intuiția ta și pe vocea ta interioară. Nu aștepta de la alții ce poți face tu pentru tine. Este o săptămână prin care primești putere, prin care ești învățat să vezi cât de puternic ești. Tot ceea ce se întâmplă în exteriorul tău s-ar putea să-ți dea o falsă impresie de reușită și asta nu te va avantaja. Trebuie să te bazezi pe tine în această săptămână. 6, după cum spuneam, este numărul armoniei, al iubirii, al banilor. Ceva ce nu știi
despre niște bani sau dacă ai niște întârzieri la plată, fii fără grijă că lucrurile se rezolvă. Vei fi plătit, lucrurile îți vor merge din ce în ce mai bine. Poate fi vorba aici și despre niște chestiuni medicale, unde trebuie să începi să studiezi tu pe cont propriu niște lucruri și să vezi cauza, nu efectul. Ce ți-a cauzat respectiva provocare medicală, pentru că în acest moment tratezi simptomele. Vindecarea o faci tu și corpul tău. Prinzi aripi, primești ajutor în zilele ce urmează să soluționezi ceva de mare importanță pentru tine și s-ar putea să fie cineva care te ajută din umbră și tu nu știi, sau s-ar putea să fie nevoie să te conectezi la intuiția ta mai mult ca oricând. Și intuiția este vocea aia care îți spune nu o face și tu totuși o faci. Nu tu, omul în general. O excursie pentru liniște, te deconectezi, poți pleca într-o vacanță pentru că ai bani, pentru că reușești, pentru că meriți. Toate aceste lucruri pot deveni realitate. Aștepți cu entuziasm un eveniment și te vei bucura foarte mult în perioada ce urmează. Este chiar de bun augur perioada asta pentru tine dacă îți asumi responsabilitatea, dacă tu crezi că poți, dacă tu crezi că ești capabil. Te vindeci de ceva. Te poți vindeca de ceva, te vei simți sau te poți simți din ce în ce mai bine. Vindecarea stă în mâinile tale. Poate fi și la locul de muncă o discuție care ți aduce niște beneficii. Ești mulțumit de ceva de la locul de muncă. Eu mulțumesc tare mult. Vă doresc tuturor să aveți o săptămână minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!